Dacă percepi ceva deosebit, vreo stare, vreo emoție sau ai vreo viziune, vreo informație, Nu, ne spui sau ne întrerupi mai încolo și ne spui dacă este. Dacă nu, percepi, da? Ce simți acum? Cum nu te percep simți? deocamdată sunt, am scăpat de emoții Foarte și bine, te-ai sunt relaxat. relaxat. Mhm. Și ce simți în corp? Cum te simți? Dai O comandă corpului. stare, Mm. Doar relaxare, da? o stare de bine. Foarte bine. Dai comandă corpului tău să deschidă câmpurile, astfel încât să se poată citi toate informațiile și îi spui să scoată la suprafață, oriunde ar fi ascunse, din toate timpurile, de-a lungul experiențelor tale, toate informațiile din corpul tău să iasă la suprafață, acele pe care tu ești pregătit să le înțelegi, să le schimbi, să le transformi în beneficiul tău, absolut, să iasă la suprafață, oriunde ar fi ascunse. Și hai să vedem, Amalia, îl cauți, îl identifici, îl conectezi și îi ceri acceptul să lucrăm cu el și pentru el. Spune-ne cum îl vezi pe Robert. L-am găsit pitit în, Da? în scoarța unui copac, în interiorul unui copac. E foarte fragil, e foarte sensibil, impune limite. Dacă te apropii puțin mai mult, parcă începe să se înroșească. Nu prea îi place să-i se încalce intimitatea, spațiu, limita. Acolo e în siguranță, acolo e locul lui, acolo e templul lui. Are în schimb un singur prieten cu care colaborează. E un dracu reptilian, mai exact. Nu vrea să spună prea multe, hă? De când stă acolo, întreabă. De 4 vieți. De ce s-a retras acolo? Ca să scape de răutate, ca să scape de ranchiună, ca să se protejeze, ca să fie în siguranță. A avut probleme cu cineva, ceva grave? Toată lumea are probleme. De ce? Nimeni nu e de încredere. Ce i s-a întâmplat? Și mai aduce aminte ceva? Vreun eveniment neplăcut din trecutul lui? O familie, frați mulți. El cel mai mare s-a săturat să le facă pe plac tuturor, s-a săturat să-și asume responsabilitatea, s-a săturat să nu existe hrană suficientă, s-a săturat ca întotdeauna celorlalți să li se ofere mai mult decât lui, s-a săturat să nu îi se dea dreptate atunci când are, s-a săturat să nu îi se vadă suferința, s-a săturat să nu îi se recunoască meritele. Și acolo se simte în siguranță? Se simte bine de când stă acolo? E mulțumit de el? Da. E perfect. În afară de acest dracu reptilien, mai colaborează cu cineva? Da, spune. Nu-mi spune chestia asta, dar ăsta e lângă el tot timpul aproape. El e conștient că există această Da, și creatură îi lângă el? place. Îi place că nu mai e singur, nu? Îl ajută? Îl înțelege, îl sfătuiește, se sfătuiește, îl ascultă. Cine pe cine? El pe dracu? Nu, invers. Dracu reptilianul pe el îl ascultă. Îl ascultă și ce face? Îi ascultă toate dorințele? Îi îndeplinește dorințele? Nu e vorba de îndeplinit dorințele, că nu de dorințe este vorba aici, este vorba de a avea un prieten sincer care să spună pe față tot ce gândește despre tine și care să te asculte, ceva de genul, unul care să-ți ofere umărul sau un umăr pe care să plângi.
Și există vreun schimb de energie între ei, în afară de aceste Bineînțeles că există schimb de energie între ei și chiar eu înțelegeri? oferă cu plăcere. Cine? Cui? Robert? Robert îmi răspunde aici, da. Ce zice? Cine cui Că îi îi oferă? oferă cu plăcere. Îi oferă dracul reptilianului cu plăcere energie, Robert? Da, Mhm. peste tot există schimb. Dacă nu există schimb, nu există echilibru. Mhm. Bun. Intenționează să rămână acolo? Sau vrea să se elibereze? Păi atunci de ce face? Spune-i să se uite către corpul lui din această viață care ne-a solicitat la un exercițiu de eliberare al corpului cu energia pe care o are în corpul de aici și acum. Să-și îndrepte atenția către acest corp de Robert și să spună care este motivul pentru care ne-a chemat să facă exercițiul de eliberare. Nu ne-a chemat el, ne-a chemat spiritul lui. Spiritul lui de ce ne-a chemat? Pentru că e timpul să facă o schimbare, e timpul să avanseze, stă acolo de prea mult timp și doar își pune întrebări. Fizicul își pune întrebări, iar partea subliminală se ascunde plictisită de tot. Nu există evoluție, există stagnare doar. Spiritul în ce dimensiune se află, Maria, spiritul lui? E coborât în 4. Îl supraveghează, înțeleg? E cu el, da. E cu el. Câtă energia sufletului are Robert la acest moment? 67. Și a recuperat-o... Nu, uită-te în urmă cu 4 vieți înainte să ajungă acolo, să se ascundă câtă energie a sufletului avea. 89. Și totuși a ales să se ascundă ca să fie ferit. Spune-ne, Amalia, dacă poți să colaborezi cu el, de unde vine și cu câte vieți în urmă a venit pe Terra? E jumătate andromedan, jumătate pleiadian. A venit pe Terra în urmă cu 839 de vieți, dar în cicluri foarte scurte. A venit, a plecat, a venit, a plecat, a venit, a plecat și tot așa. S-a adaptat greu de a făcut așa un traseu scurt și perpetu? Nu-mi spune că s-a adaptat greu, ci mai degrabă că a avut puterea și voința să urce și să coboare. E ca și când a avut oarecum cale liberă, spune spiritului, pentru că a colaborat conștient cu entitățile de joasă vibrație și cu entitățile acestui Matrix. Și a păstrat vie memoria asta. Doar asta văd. Știe unde și-a ascuns toate calitățile, talentele, capacitățile, pentru că acum Robert ne spune că și le-a uitat și vrea să și le reamintească pentru a le folosi. Nu și le-a uitat. Nu și le-a uitat. Unde le are ascunse? Doar în stare latentă în ADN-ul lui. Le are, da? Le are la purtător, nu i le-a luat nimeni. Asta e foarte bine. Nu i le-a luat absolut nimeni. Okay. Doar că oricum nu este permis ca să și le dezvolte la capacitatea aia maximă pe care și-o dorește el. Cine nu-i permite și de ce nu este permis? În primul rând, Matrixul nu-i permite și mentalul lui nu este atât de bine pregătit și destrunit în care să se liniștească mentalul lui atât de mult încât să poată să folosească doar aceste puteri. Puterile la care visează el sunt în filme aici. Și Matrix. De ce a mai venit în Matrix? Că s-a dus, a venit, a văzut că nu poate să-și folosească tocmai toate capacitățile? Tocmai ăsta este motivul. S-a ambiționat să găsească un prilej ca să și le dezvolte, să și le amintească în corpul fizic. S-a ambiționat să demonstreze că se poate, deși e foarte greu. Știi foarte pentru bine că sufletul e firav, e naiv, în general vorbesc ca suflete, și când dau de greu se ascund sau cum? Nu, pentru că Matrixul, densitatea Matrixului nu permite folosirea capacităților la putere maximă aici. Bun. Sau cel puțin nu pe toate. Poți să folosești câte puțin din fiecare.
mai mult decât puțin. Dar cum își dorește el, mai e cale lungă până atunci. Dar nu e imposibil, spune spiritului. Foarte bine. Hai să și amintească dacă mai are prieteni pe care i-a uitat sau pe care i-a lăsat în urmă sau pe care nu-i vede la acest moment și te rog, Robert Fizic, să dai comandă în gândul tău că dorești să afli dacă ai făcut contracte cu cineva sau înțelegeri, să vină acum în fața voastră toate entitățile, toate personajele, toate creaturile pe care le-ai întâlnit în aceste vieți pe care le-ai avut și dacă ai făcut ceva contracte care te-au afectat, te-au condus către acest moment de stagnare și dorești să le comanzi acum pentru că tu ești singurul stăpân al tău și prin voința ta și puterea ta poți să vezi situația reală în care te afli tu acum și chem toate entitățile cu toate contractele, punctele, subpunctele, copiile, hologramele, amprentele, tot. 1, 2, 3. Acum să vină în fața voastră. Să vedem cine mai apare. Iahve Dracos primum Anubis. Mai e unul Zazu. Îmi dă senzația că e un demon ăsta. Îmi dă senzația. Nu are contract cu dracul reptilianul ăsta, care lângă el are doar colaborare deschisă, învoială tacită, colaborare verbală. Toate sunt pe asuprire, toate sunt pe poticnire. În fiecare găsesc punct de durere, de confuzie, de întrebare continuă, de apăsare, de insomnie, de stres, de oboseală, de tensiune, de insuficiență. Dar când zic insuficiență, parcă mai e așa un vârtej la care spiritul îmi spune că e pe toate planurile insuficiența asta, nu se simte suficient. Plictiseală, îndepărtare, îndatorare și nesocotință. Cine l-a intimidat cel mai mult, Amalia, de s-a retras el acolo? Iahve. Bun. Deci religiile, da? Ei își bagă coada peste tot în sufletele oamenilor, să inhibe, să-i închidă sau ce? Tocmai nu, la el a fost invers, tocmai că nu a fost un fanatic religios, dar l-a intimidat. Ca să stoarcă, ca să-l determine să apeleze la ei, la gașca de religioși. Era o partidă foarte bună, spune Iahve. Și atunci cui a dat această energie, iată, de la 89 la 66 în ultimele 4 vieți? Cel mai mult cui a dat? Energia lui se duce în absolut tot ce face, nu neapărat în contracte sau că se duce undeva într-un mod precis. El își lasă energie în absolut tot ce face. E ca și când se scurge. Fiecare gând al lui ia energie, fiecare cuvânt al lui ia energie, fiecare fapt al lui ia energie. Și a avut foarte multe momente în care nu s-a încărcat, nu s-a reîncărcat. Și prin aceste contracte a dat doar atunci când le-a încheiat și până la acest moment el n-a mai oferit... Trimite, dar nu trimite în mod constant. E ca și când ăștia așa de la el când le trebuie. Nu e în mod continuu, percep. Adică nu e flux continuu de energie. În anumite emoții. În anumite emoții. Corect. Am înțeles. Perfect, Amalia. Foarte bine. Robert, acum te rog în gândul tău să dai comandă ca toate aceste contracte să se ardă și îți imaginezi în preajma ta un foc purificator pe frecvență corespunzătoare. Este suficient să gândești așa și totul se întâmplă, ai alături și spiritul tău. Un foc purificator pe frecvență corespunzătoare pentru a se arde contractele tale acum pentru totdeauna. Da. Cât număr eu până la 3? 1, 2, 3. În focul purificator, absolut toate din scoarță în scoarță
pentru a-ți recupera toată energia care ai dat-o acolo și pentru a te elibera, să poți să-ți creezi realitatea cum dorești tu, nu cum ai fost constrâns prin contracte. Și toate aceste contracte s-au ars acum în totalitate. Cu toate acele proceduri religioase, da, Maria, din botezuri, din cununii, cele 2 căsătorii, botezuri la copii și tot ce a mai botezat el, absolut toate, dorește să-și curețe acele câmpuri, să destructureze toate acele influențe, informații, să-și recupereze toată energia din toate aceste ritualuri religioase, acum pentru totdeauna, din toate timpurile, din toate viețile, atâtea câte sunt, să le curețe. Da. Bun, acum mergem. A mai rămas cineva, Maria? Mai trebuie făcut ceva? Doar am făcut camera de lucru și și-a lăsat prietenul, ca să nu mergem dracu reptilian, și-a lăsat prietenul în afară, dar nu, i-am spus că e liber să decidă dacă renunță la colaborarea cu el sau nu. Nu renunță, zici? Nu. Păi o să continue să-i dea energie în cazul ăsta, da? El știe, e conștient de lucrul ăsta. Ce părere ai, dar Robert, l-a lăsat fizic? Da, Amalia, scuze. L-a lăsat în afara camerei de lucru, adică... A acționat fără el, da? Fără să știe el, fără prezența lui. A știut, adică a văzut, dar eu când am făcut, bineînțeles, dar eu când am făcut camera de lucru, i-am spus părții lui subliminale și spiritului că nu are ce să caute în camera de lucru, cât e contractele, cât e curățarea, cât e absolut orice. Și el a înțeles, partea lui subliminală a înțeles și și-a invitat prietenul să stea afară cât timp se lucrează în camera de lucru. Foarte frumos, foarte politicos. Vreau să îi punem câteva întrebări acestui prieten, Amalia. Dacă îmi permiți să dai liber trecerea informației, întrebărilor, ca să vedem el dacă mai are și alți prieteni în afară de Robert. Nu mai are. Nu mai are prieteni, doar pe el. Și dacă Robert se desparte de el, ce va face el? Știe ceva? Poate să plece. Unde? Și el este un asuprit al celor din rasa care face parte. E un pic mai evoluat, să înțeleg, da? A început să aibă emoțional, pentru că a stat foarte mult în preajma umanilor, spune. A început să simtă. Dar de ce a ales el să stea în preajma umanilor? A fost forțat la început să-i supravegheze, a fost forțat să-i descifreze, a fost forțat să-i manipuleze, a fost forțat, mi-arată ca și cum ar fi fost un cioban printre oi. Aha. Și după aia s-a atașat de ei emoțional? Sau a început să simtă câmpurile energetice care le emanau, câmpurile energetice care le emanau umanii respectivi, cu timpul a început să îl impacteze, pentru că a început să-și pună întrebări. Și în momentul în care n-a mai dat randament suficient pentru superiorii rasei lui, a fost alungat. Și decât să ajungă la destructurare sau să fie închis pe temiri în ce carceră, a preferat să plece. Așa s-au întâlnit. L-a atras Robert. Nu l-a atras, s-au întâlnit întâmplător în pădure când el se ascundea și Robert se ascundea. Așa au început să formeze o conexiune. Din compasiune cu el. Îl percepi, Robert? Îl percepi ca energie, ca informație? Da. Ce simți? Dar din compasiune. Da. Compasiune cu el. Se înțeleg pentru că au emoții mai mult sau mai puțin la fel. Amândoi sunt asupriți, amândoi au cam aceleași traume.
Ce parte din tine vorbește, Robert? Mentalul sau spiritul? Hmm? Cred că mentalul. Bun. Bun, ce alege prietenul lui Robert să facă dacă Robert alege să se despartă de acest prieten? Bineînțeles că va pleca. Unde va pleca, știe? Nu știe unde va pleca, dar Se va va pleca. atașa de altcineva? Nu neapărat. Poate să supraviețuiască Există singur? și alte moduri. Da, Există și alte moduri de hrănire. Nu există doar energia umană. Dacă ar exista doar energia umană pentru a-i hrăni, ar fi fost distruși de mult. Doar că e ca și când mâncăm noi lobădă tot timpul și câteodată ni se pune la masă un tort. Tocmai de aceea sunt ei atât de înverșunați pe umani. Este o delicatesă pentru ei. Asta că se hrănesc doar cu energie umană este un mit. Cu ce altceva se mai hrănesc? Sunt diferite modalități, inclusiv cu energia pământului se hrănesc. De ce sunt considerați atât de periculoși reptilieni? Sunt foarte răi prin natura lor. Sunt foarte acaparatori. Le place să aibă dreptate, le place să conducă. Asta este natura lor. Nu poate să spună mai multe, ca și noi, nici el nu știe foarte mult. Majoritatea adoră să manipuleze oamenii, să-i împiedice, să-i distrugă, să-i coboare, să-și bată joc de ei, să-i tortureze. Bineînțeles, este ca și cum am fi noi într-o stână de oi. Noi nu facem același lucru cu oile. Bun. Întrebăm aia dacă îi luăm lâna, întrebăm aia dacă îi luăm laptele, întrebăm aia când îi tăiem copilul. Da, în beneficiul lor. Lanțul trofic, da. Până la nivelul lor și poate cine știe și mai departe, continuă. Fiecare rasă se luptă să supraviețuiască, asta nu înțelegem noi. Da, am înțeles. Întotdeauna e vorba de supremație în fiecare rasă și în fiecare ierarhie. Cine e mai puternică la domină, da? Întotdeauna a fost și întotdeauna va fi. Corect. Bine, Robert, acum rămâne la alegerea ta. Ce faci? Te desparți de prietenul tău și alegi să se recuperezi spiritul și energia în totalitate și să acționezi independent, să-ți creezi singur realitatea și să-ți dezvolți capacitățile interioare și valorile, sau să rămâi cu el și să stai în amorțire ca și până acum? Ce alegi? Mă despart de el. Te desparți. Acum decizi cu hotărâre, Robert, că îl trimiți pentru totdeauna, îl desprinzi din câmpul tău, îl eliberezi, îl accepti, îl eliberezi, te eliberezi acum pentru totdeauna și tai cordonul cu el acum pentru totdeauna. 1, 2, 3. Să meargă acolo unde este lui bine, benefic, să evolueze, să facă ce vrea el, în ce mod vrea el să experimenteze. Ok. Bun, închideți portalul în urma lui. Robert este hotărât să nu-l mai întâlnească, da, și să meargă pe calea dezvoltării de sine pentru a experimenta și această stare interesantă și plină de experiențe noi, de emoții, de înaltă vibrație și așa mai departe. Bun, hai să vedem, Amalia, să-i faci o scanare să vedem ce i-au lăsat aceste contracte, ca implanturi, ca blocaje, ca emoții de joasă vibrație, de care să se elimine. Pe mâna dreaptă îi ia de la umăr în jos, îi desface ca un fel de brățară lată. Asta înseamnă că tot ce apucă cu mâna respectiv dă repede. Nu știu, apucă o femeie, o lasă repede, apucă banii, cheltuie repede, apucă un contract, îi dă drumul repede. Deci din cauza brățării acesteia, Robert, nu aveai spor la bani. Bun, mai departe, Amalia, o eliminăm, o aruncăm în focul purificator, ca de obicei, și o destructurăm. Bun. Îi mai scoate după spate, ca o, de-asta cum îi spune, ca o ancoră din asta de navă.
E exact cu chestia asta semirotundă peste rinichii lui. Asta înseamnă că îi provoacă foarte multă indecizie pe viitor, îi provoacă foarte multe blocaje în tot ceea ce el vrea să manifeste pentru viitor. Frica de proiecte noi, dar totodată și eșecul. Ok, și dacă iese un proiect nou, va eșua. Îi provoacă și dureri în zona lombară. Îi mai scoate de sub inimă, îi mai scoate ca un fel de busolă. E o busolă cu o linie verticală, o busolă cu o cruce pe ea. Asta înseamnă că nu este foarte stabil în sentimentele lui și se sucește foarte repede. Adică, indiferent dacă ajunge la un context în care lui îi place ceva și zice asta e, în momentul când a ajuns fix în momentul ăla, imediat s-a sucit. Parcă vrea să o ia pe altă cale, începe să-și Adică îl conduce când în dreapta, când în stânga, așa cum arată busola. Când sus, când jos, când la dreapta, când nord, când sud, când vest, când est. Bun, s-a înțeles. Amalia, o scoatem, o destructurăm. Din zona genitală îi scoate ca un fel de armură. Inițial am crezut că e centru de castitate, dar nu e, că e doar pe față și un fel de armură. E ca și când își protejează zona intimă, ca și când dar chestia asta îi dăunează foarte mult atât pe parte sexuală, cât și pe parte de manevrare a energiei sexuale. Oricât încearcă el să-și manevreze energia sexuală, datorită implantului ăstuia nu poate. Bun, o scoatem. Am înțeles. Îi mai scoate din intestinul subțire niște larve astrale. Asta îi conferă nervozitate, asta îi conferă apatie, asta îi conferă când insomnie, când prea mult dormit. Asta îi conferă o agitație lăuntrică. De multe ori nici el nu știe de la ce e agitat, că n-are de ce. Și mai scoate din talpa piciorului stâng. Îi scoate ca un fel de papuc din ăsta de plastilină, de plastic, îi împiedică foarte mult împământarea, îi împiedică foarte mult conexiunea emoțională, atât cu pământul, cu energia pământului, cât și cu ceilalți oameni. Percep că se exprimă foarte greu sau că se face înțeles foarte greu datorită implantului ăstuia. Dezechilibru chakra gâtului, dezechilibru chakra sacrală, chakra rădăcină e foarte dezechilibrată. Și văd că având niște interferențe cu niște elementali. Ăștia sunt și cei care i-au pitit obiectele prin casă. Ăștia sunt și cei care i-a creat migrene la un moment dat. Nu mai văd conexiunea la sursa falsă, văd doar amprenta conexiunii respective. Da, și văd că a fost deconectat. Da. Da, are conexiunea la sursa pură, doar că nu e folosită. Parcă nu se încarcă. E conexiunea făcută, dar fără încărcare. Da. Și văd că a fost deconectat foarte recent, destul de recent, de la calculatorul central. E ca și când, ca să nu se afle informațiile, l-a deconectat în mod... Da, am mai întâlnit noi. În mod voit. Așa se practică în ultima vreme, văd. De aici și senzația asta de amorțeală a gâtului, a cefei, a umerilor, senzația aia de... N-aș zice greutate pe umeri, aș zice mai degrabă presiune. Ai perceput, Robert? Te regăsești în descrierile Amaliei? Perfect, ai zis, da? Bun, mai departe. Da, de ancora respectivă de la rinichi
Am avut câteva episoade de dureri și bun de energie cu palmele. Ai ameliorat un treceau. pic, dar n-ai rezolvat. Da, bun. Trebuia scos implantul, da. Mai departe, Amalia. Îi mai scoate din ficat foarte mult. E o energie arămie, nu zic bine arămie, ce culoare? Vișinie. Are foarte multă furie acolo, are foarte multă frustrare, resentimente, nedreptate, comparație, reproșuri percep în ficatul lui. Foarte multă nervozitate îi scoate din stomac, din ochi, din inimă. Foarte multă ură și durere îi scoate din inimă. Neajunsurile îi le scoate din splină, din vezica urinară, din zona genitală. Foarte multă rușine și frustrare iar scoate din zona genitală, din genunchi și din degetele de la picioare. Indecizie și rigiditate iar îi scoate din coloana vertebrală, din picioare, din oasele astea de la ochi, cum le zice? La pomeți? Da? De la pomeți? La pomeți, așa, din pomeți. Îi scoate foarte multă tensiune și foarte mult stres din frunte, din cutia craniană și din urechi. Îi scoate foarte multă nedreptate, iar tristețe, milă, judecată, autocritică din plămâni. Îi scoate frica de a merge drept, frica de a lua decizii din rinichi, din coloană, din șolduri și din maxilar. Îi scoate frica de a spune ce simte din maxilar, din dinți, din nas, din gât și din piept. Îi scoate durerea, lăcomia, aversiunea, nesiguranța și singurătatea după peste tot. Și mai scoate rezistența la schimbare și frica de moarte, la fel după peste tot. Și îmi pune frână. Foarte bine că i-a scos ce era mai important, ce este el pregătit să schimbe la el. Da, la urechea stângă nu se observă niciun implant? Ai ceva la urechea stângă, zici? Am înțeluit de mulți ani. Hai să vedem care e cauza. Nu este implant. La urechea stângă percep, acum că ai spus, toate frecvențele care se emiteau prin calculatorul central îi intrau prin urechea stângă și ajungeau la inimă. Asta de acolo era țiuitul. Și mi-a rămas țiuit după ce m-au deconectat de la calculatorul central? La calculatorul central ai fost deconectat acum câteva zile. Mai ai avut țiuituri în ultimele câteva zile, Robert? Da, și acum. Acum ai țiuit? Da. Este memoria păstrată încă sau iar și altceva? Are și în memorie, ca și când s-a obișnuit cu lucrul ăsta. E ca și când pentru el a devenit un automatism. Hai să scoatem senzația și amprenta asta, oricât de bine ar fi întipărite. Robert, acum alegi și îți imaginezi cum toată această energie o scoți în afara ta pe respirație. Inspiră și expiră. 1, 2, 3. Afară toată această senzație din memoria ta. Alegi să o elimini pentru totdeauna. Să nu mai păstrezi, că nu ți ajută la nimic și refuzi să mai atragi
această legătură, acest cordon cu calculatorul central în viitorul experiențelor tale. Așa, linia de potențial de... Mai uită-te, vezi dacă mai are ceva, Amalia? Nu mai mi-arată nimic. Bine, linia de În potențial... creier nu... În creier nu am nimic. Nu. Era tot de la calculatorul Pentru... central. Aici a fost de la sursa falsă. Și sursa falsă. Cum am fost diagnosticat în 2005 cu scleroză multiplă, încă am zone demineralizate în creier. Demineralizate? E normal. Da. Ai avut calculatorul central, și sursa falsă. Și sursa falsă. Tu zici că a avut foarte mare importanță sursa falsă. La el, da. La el, da. Bun. O să facem o frecvență, Amalia, la final, ca să-i regenerăm zonele afectate de sursa falsă și calculatorul central. Acum mergem la liniile de potențial de suferință. Curățăm toate aceste proiecții. Una singură a destructurat-o, era pe neajunsuri și pe neputință. Când balansa, când neajunsuri, când neputință, era destructurat-o. Doar una a avut sau doar una a ales să destructureze? Una a avut. Una singură a avut. Ok, bun. Să-și îți proiecteze acum, Robert, pe această linie de potențial viitoare, sănătate perfectă, totală și permanentă, succes, spor și ce-ți mai dorești tu, relațional ce-ți dorești tu, cu serviciu tot ce-ți dorești tu și, mă rog, alte, eu ți-am dat doar niște exemple. Propuneți acum să-ți proiectezi în această stare de relaxare profundă tot ceea ce ai nevoie benefic în experiențele tale și noi mergem, deconectăm și de la egregoare conștiințe colective, astrale inferioare și entități și câmpurile lor. Da. Și acum să chemăm persoanele ca să curățăm cordoanele cu toate persoanele din viață pe care Robert le-a întâlnit de când s-a născut până în clipa de față. Mama care trăiește în primul rând, o soră, doi copii, două persoane cu care a avut parteneriat, mă rog, căsătorii și pe a treia persoană și toate celelalte pe care le-a mai cunoscut la servici, la școală, la vecini, prieteni, absolut toate. Și acum Robert, cu hotărâre, cureți toate aceste cordoane cu iubire, acceptare, iertare. Ca să te poți elibera, este nevoie acum să accepti tot ce s-a întâmplat ca experiență în trecutul vostru, să destructurezi tot ce ai creat greșit la adresa lor cu gândul, cu vorba, cu fapta, prin intenție doar, nu trebuie să faci foarte multe, pentru că Amalia este acolo și colaborează cu spiritul și cu sufletul tău și se lucrează rapid. Dacă ai ceva de menționat, Amalia, despre aceste persoane... Singurul lucru care aș putea să-l menționez e că toate au fost karmice, afară de copii și de actuala parteneră și de mama ei. Deci copiii, actuala parteneră și mama partenerei sunt completare. Noi veniți în viața lui într-o nouă experiență, într-o nouă karmă de acum încolo, să fii atent, Robert, în rest, ce pui acolo, în rest, ca gând, toți au fost karmici. Ca gând, emoție. Bun. S-au încheiat karma cu ei? Cu majoritatea? Da. Ok. Cu toți s-au încheiat. Foarte bine. Smulgem cordoanele, le destructurăm acum pentru totdeauna. Robert, ai ales? I-ai eliberat și te-ai eliberat pentru totdeauna. Să-și caute fiecare valorile lor în suflet și să-și cheme spiritul să le sprijine. E singurul care iubesc care îi poate iubi cu adevărat și susține spiritul lor. Transgeneraționalul, la fel, îți pui intenția să vină toți cei pe unde ai parcurs viețile, experiențele tale, familiile, toate persoanele, bunicii, părinții, iată, tatăl adoptiv și biologic, să cureți cordonul cu ei pentru a îi elibera și a te elibera. Și dacă ai vreun mesaj de la ei, Amalia, sau ceva semnificativ, vreo informație, dacă nu... Niciunul nu vrea să vorbească cu mine. Sunt supărați pe Unul Robert? dintre ei, nu da? Sunt supărați, mai degrabă
speriați, mai degrabă puțin înfricoșați. Unul dintre ei îl percep foarte slab și gârbovit. Așa, nu știu, parcă merge plecat, parcă zici că îl doare burta, să ține cu mâinile de burtă, știi? Și e ca și când l-am chemat forțat, nu prea-i place că stă aici și nu prea e comunicativ. Nu-i place să vorbească. Da. Are și el contract. E bunicul. Cine? E bunicul din partea mamei? Nu, aici e unul dintre tații tăi. Bunicii sunt în spatele lor. Poți să-i transmit... Da, zi-a mai. E ca și când, nu știu, zici că a avut, încă are memoria asta proaspătă de durere, de abdomen, de, nu știu, de bol, de suferință, de congestionare. Poți să-i transmiți, Robert? Zi, Robert. E tatăl meu bun. Ok. Poți să-i transmiți, Robert, că se poate elibera de toate aceste amprente din viața fizică, deconectându-se de tot ce este pământesc. El acum și-a părăsit corpul și toate aceste dureri le poate elimina printr-o intenție și voință. Să se deconecteze de oameni, de boli, de suferință, de animale, de case, de mașini, de tot ce e pământesc și să-și caute adânc în nucleul sufletului lui toate valorile, toate calitățile, să-și cheme spiritul și să se elibereze, să meargă într-un portal în care el să se simtă cel mai bine. 1, 2, 3 și toate aceste informații le-ai transmis, Robert. Bine. A plecat. Foarte bine. A plecat. L-ai perceput că a plecat? Robert? Da. Foarte bine, Robert. Foarte bine. Așa. Bine, Amalia. Să tai cordoanele cu ei. Cu tot, dacă mai e. Le-a smuls și a cicatrizat. Foarte bine. Hai să facem conexiunea cu energia pură a Pământului, Robert, acum. Din centrul tălpilor tale îți imaginezi două fascicule de energie pură, luminoase, care cresc, se adâncesc în centrul Pământului și te conectezi acum cu iubire și recunoștință față de energia pură a Pământului pentru tot ceea ce ți-a oferit până acum și când vei pleca din această experiență te deconectezi pentru a te elibera de tot și toate. Acum însă ești până în creștetul capului o lumină puternică. Îți încarci toate celulele, toate câmpurile cu această frecvență și ești și simți puterea, magnetismul, stabilitatea și echilibrul Pământului și din creștetul capului, un alt fascicul de energie personal, propriu, se răsfrânge în jurul tău și caută frecvența sursei pure, a conștiinței universale, de unde ai venit pentru prima oară și îți cauți toate valorile, toate calitățile, toate talentele tale, matricea originală cu care ai venit din sursă și ți amintești tot. Acum te întorci în interiorul tău, îți activezi toate memoriile și puterea inimii. Accepți și integrezi energia masculină cu energia feminină și integrezi cele trei părți, suflet, spirit, minte. În cap. Bun, și dăm comanda Amalia, o frecvență corespunzătoare, să regenereze structurile neuronale până la nivel de la nivel energetic până la nivel de celulă. În timpul ăsta spune Robert ce ai vrut să spui. Chiar simt o presiune, o durere slabă în cap. Bun, se lucrează, Robert, da? Permite corpului fizic, dă-i comandă corpului fizic să permită vindecarea în ritmul și în timpul în care corpul tău este pregătit fără a suferi, să se regenereze tot, cum spuneam, de la nivel energetic până la nivel de celulă. Tot ceea ce este nevoie să se regenereze. Tu accepti și îți dorești această vindecare totală, perfectă. Da.
Înainte să mergem la curățarea casei, Amalia, o singură întrebare. Partea din noi care necesită vindecare. Reflectarea corpului nostru în spatele nostru. Umbra? Da. Asta era întrebarea lui principală. Ce reprezintă umbra, da? Este tot ce se poate răspunde, da? Ai cuprins tot. Doar atât îmi spune. Cine spune? Spiritul Atâta lui sau al spune. tău? Al meu. Aha. Al lui încă e atent. Bine, A și preluat eu stau cu informația? ochii pe frecvența asta. Se lucrează la capul lui. Scuze, da. Hai să-l mai lăsăm un pic să lucreze, după aceea ne spui, Robert, ce ai de spus. Da, așteaptă și spune-ne dacă Ba da, el poate să vorbească, că Bun. lucrez eu aici. Spune, Robert, ce vrei să spui. Inconștient de la început că sunt foarte multe lucruri la care încă nu am acces. Multe informații la care nu mi se dă acces. Nu ești pregătit să ai acces, da? Vrei să zici? Nu știu dacă sunt pregătit, eu mă simt pregătit. Dar? Faptul că nu am acces sau nu mi se dă acces de cineva, e cu totul o altă problemă. Păi, era prietenul ăla, Nu e erau vorba că contractele. Da. Da. Nu e vorba că în acest moment îi se blochează accesul. El e pe repede înainte, el vrea totul acum. Da. Și nu se poate, el trebuie să metabolizeze informația. Până când ajunge la nivel de înțelegere totală, Robert. Da. Mulțumesc. E una din calitățile pe care să le folosim, Robert, răbdarea. Pentru că în Matrix suntem noi creatori, realizăm în material ceea ce ne propunem, dar e nevoie de timp să așteptăm. Bun. Cauza pentru care se enerva era clar, da? Da, ficatul ăla, cum să nu? Ficatul, calculatorul central, sursa falsă, erau multe acolo în capul lui. Da, dar în predominant ficatul. Și larvele acelea din intestinul subțire. Spune, Robert. Zic, larvele din intestinul subțire. Bun. S-a înțeles, cred că tot ce s-a vorbit până acum, Robert. Hai să mergem la curățarea casei, Amalia, locuinței lui și locuinței din România, să curețe tot ceea ce se poate curăța de către spiritul lui. Îi închide și un portal, nu îi curăță tot, îi curăță jumătate aici și jumătate în partea cealaltă. Dar în ambele case îi închide câte 2 portaluri. Inițial am văzut câte un portal, câte 2. Bun. Oricum se vede că pe asta de aici a lucrat. Unde stă el acum? Bine, hai să vedem robinetul abundenței, cum se află acum și ce îi se recomandă. Acum a început să se deblocheze odată cu chakra rădăcină. Deci când i s-a deblocat chakra rădăcină și i s-a scos implantul acela din talpa stângă, atunci a început să prindă contur proeminent robinetul abundenței. Foarte bine. Hai să... și brățarea de la mână, la fel. Bun. Deci acum e liber să... Cât la sută s-a recuperat energia sufletului? 100%. Conștientizare cât are? 87, 89 mi-a urcat la 100. Metabolizare? 5 zile. Compatibilitatea cu actuala parteneră? 82. Compatibilitatea cu actualul serviciu? 51. Compatibilitatea cu țara în care locuiește? 50.
Se pare și cu România 50, deci mai trebuie timp ca să decidem încotro să se încline. Bun, am încheiat aici, Robert, noi. Ia să vedem dacă mai e ceva, că nu mai e nici timp, nici energie. Cred că este suficient. Dacă ai ceva nemulțumiri, întrebări, nelămuriri, am vrut să spun, că nemulțumiri apar după aceea. Da. Sper să nu. Sper și noi să nu. Dacă ai întrebări, n-am încheiat încă, rămâi acolo doar dacă mai ai ceva de spus și dacă ne dai acceptul de publicare ca să închidem. Da, dau acceptul de publicare. Bun. Întrebări ai? Nu. Mulțumim. Atunci